vine să crezi ce am auzit. Super tare! N-ai mai văzut așa ceva în viața ta. Nebunie, nu alta. Salut! Da, salut! Deci, ăștia de la Look TV, de la televiziune, fac un concurs de temare din ăla talent show, dar doar pentru copii. Ce copii? Copii de toate felurile, cântăreți, acrobați, dansatori, din aia cu sporturi extreme, beatboxeri, copii cu orice talent, dar nu mai mari de 14 ani. Copiii se pot deja înscrie la preselecția care o să aibă loc. Unde? În Cluj-Napoca, la Hotel Granata, pe 15 decembrie. Deci, ce zici, mergem și noi? Unde? La preselecția de temare. De ce? Ca să arătăm și noi ce știm și să câștigăm 20.000 de lei. 20.000 de lei? Exact! Păi de ce nu zici așa, frate? Hai să mergem! Haide! Preselecția de temare va avea loc la Hotel Granata din Cluj-Napoca în data de 15 decembrie de la ora 11. Pentru detalii sunați la 0725 205 561 sau accesați site-ul detemare.ro.